Acuzații grave la adresa liberalului Florin Oancea, care a câștigat primăria Deva, învingându-l fără drept de apel pe candidatul PSD Petru Mărginanu, fost primar al Devei. Oancea a fost acuzat de directorul centrului din Deva al Universității, Ion Pitulescu, fost comandant al Poliției Române, că și-a trimis șoferul să dea examen în locul lui, motiv pentru care ar fi fost exmatriculat din facultate în 2006. Culmea e că tema examenului a fost, atenție, corupția și modalități de combatere. Locuitorii municipiului Deva au avut de ales între 9 candidați. Important de spus, am încercat să luăm legătura cu domnul Oancea, dar acesta nu a fost de găsit. Vedem materialul realizat de colegii mei. PSD-iștii s-au împăcat deja cu ideea că au pierdut primăria celui mai important oraș din Hunedoara. Ne recunoaștem înfrângere. Nu știu unde am greșit, dar eu cred că Deva a pierdut și Deveni a pierdut. Deși a pierdut alegerile într-un oraș important, PSD își păstrează întâietatea în majoritatea localităților unde au fost organizate alegeri anticipate. Așa s-a întâmplat și în comuna Telești din județul Gorj. Băieții, PSD-ul, mâna sus! Eu sunt sigur că nu s-a greșit cu nimic atunci când a fost votat candidatul PSD pentru a conduce această comunitate. Valoarea candidatului nostru și a echipei de la Telești a învins. La Telești, funcția de primar a rămas vacantă după ce Agenția Națională de Integritate l-a declarat incompatibil pe primarul ales în 2016.